La mine, eu ce pot să spun e că tot timpul am fost victima mea. Adică eu am pus o presiune foarte mare pe mine și n-am vrut să ies niciodată din zona asta. Deci eu trebuia să fiu Wonder Woman. Și cu Wonder Woman asta am ajuns inclusiv să-mi pun organismul în pericol foarte mare, pentru că eu am născut un copil prematur, am avut și cancer, anul ăsta, chiar în pandemie am avut cancer și m-am operat și așa. Deci, dar cumva Wonder Woman nu vorbește niciodată despre lucrurile astea și nu suferă din ele, pentru că jobul meu e să le rezolv, nu-i așa? Pentru că eu am o viață perfectă. Și atunci cumva asta a fost fenomenul pe care l-am realizat și eu despre mine în timp, că eu nu accept decât să am o viață perfectă și să fac lucruri pe care nimeni altcineva nu poate să le facă, pentru că eu sunt din alt film. Și m-am angajat la 21 de ani într-o corporație, mi-am pus ambiția și într-un an de zile am ajuns să conduc departamentul. Am cunoscut un bărbat în iulie, acum mai mulți ani. În septembrie am rămas însărcinată cu el. Nu-i așa, orice femeie s-ar speria de chestia asta, să faci un copil cu un bărbat pe care abia l-ai cunoscut. Dar eu, pentru că sunt Wonder Woman, eu o să pot. Și am născut copilul, am născut primul băiețel, dar eu nu sunt mama obișnuită, care stă acasă. Nu, eu îi angajez 2 bone și mă apuc și plec în străinătate și așa. Și cumva tot a fost un challenge. După 3 luni am rămas însărcinată, din nou, cu copilul numărul 2. Toți doctorii au spus să nu fac copilul, pentru că aveam aproape 40 de ani și era risc. Și am zis, nu, fac copilul, pentru că mie mi ies lucrurile. Și cam asta a fost. Aveam un copil mic acasă de câteva luni și am plecat în Poiana Brașov să organizăm o nuntă, unde eu eram nașă. Și la un moment dat am simțit că mi s-a rupt apa, am sunat la doctor, doctorul a spus, e grav, nu mai ajungi la București, du-te la prima maternitate pe care o găsești. Și m-am internat de urgență la Brașov, am stat 3 săptămâni internat acolo, timp în care, bineînțeles că nu mă putea vizita nimeni, pentru că toată lumea era la București, cu treabă, inclusiv soțul meu, și ăla cumva a fost momentul în care eu mi-am dat seama că în fața unor situații din astea, toate suntem egale, toate suntem la fel. Că nu contează nici cine ești, nici ce ai făcut în viață, nici cât de important ești, sau, mă rog, cât de important este în capul tău, că eu în capul meu mă credeam importantă, nu? Că aveam mindset-ul ăsta din copilărie, că eu sunt mai comod și că mie mi ies lucrurile și că o să mă descurc. Dar nu, acolo erai doar tu cu fricile tale. Și în fiecare dimineață eu mă duceam cu mămică să ne vedem copii, că 5 minute, că era foarte micuț. Am născut un copil prematur, un băiețel prematur de 1,7 kg, era cât o sticlă de apă, atât era de micuț băiețelul. Și mergeam câte 5 minute și într-o seară știu că mi-au spus să rămân puțin, că se zicea mămica în față. Și am auzit un urlet în toată maternitatea aia noaptea, că îi murise copilul. Și ăla a fost momentul în care eu am crezut că mor. Adică atunci m-am confruntat cu toate fricile mele, cu toate panicile mele, cu femei de lângă mine, îi murise copilul. Deci a fost nașpa, a fost nașpa. Și într-un târziu am ajuns la București. După aia a început challenge-ul să crești 2 copii aproape gemeni deodată. Dar eu în permanență am avut mindset-ul ăsta că eu nu sunt o victimă și că mie o să-mi iasă lucrurile. Și atunci orice s-a întâmplat, că s-a întâmplat aia, sau că s-a întâmplat să primesc diagnostic de cancer în plină pandemie, sau că și cu cancer a fost foarte nasol. A fost un moment foarte nasol, pentru că aveam niște noduli și n-am crezut o secundă că mi se poate întâmpla. M-am dus la doctoriță foarte relaxată și doctorița mi-a spus că am cancer. Și eu am zis, nu se poate, e imposibil. M-am dus la altă doctoriță și mi-a zis că am cancer. Și n-am crezut-o nici pe aia. Și am intrat în filmul ăla de panică, că o să-mi las copii orfani și că îi vedeam deja cum... Îl vedeam și pe soțul meu la nunta lui viitoare și adică atât de mult îmi imaginam cum
se va desfășura viața lor în lipsa mea, încât într-un final am zis, gata, stop, deci trebuie să pun punct, să mă resetez și să văd cum gestionez lucrul ăsta. Și am zis, bun, astăzi, marți, la ora 2, nu mor. Nu mor azi. Că eram în filmul meu de depresie și am zis, bun, hai să nu mă mai simt responsabilă față de tot orașul, față de la corporație până la acasă, pentru că eu nu-mi permiteam să fiu down, eu nu-mi permiteam să fiu jos, nu-mi permiteam să sufăr, pentru că aveam mult prea mulți oameni care depindeau de mine. Asta era scenariu. Și a mai fost un moment foarte nasol. Eram în plină pandemie, eu trebuia să mă operez, nimeni nu vrea să mă opereze, pentru că se închidea totul. Și într-o seară mi s-a părut mie că băiețelul prematur, băiețelul mic, respiră greu. Și îl chem pe soțul meu și spun, uite, mi se pare că respiră greu, mi se pare că greu, face așa. Și am chemat doctorița, a venit doctorița și a spus că băiețelul are pneumonie. Și ăla a fost momentul în care I've lost it total. Deci au picat toate scenariile alea, că sunt o supraviețuitoare, că o să pot să trec și peste cancer și peste toate și peste aia și peste aia. Nu, în momentul în care a zis că băiețelul are pneumonie, am zis soțul meu că să mă lase, că nu mai pot, și am stat o noapte întreagă în bucătărie și ăla cumva ăla a fost momentul în care am decis că nu mai vreau să fiu o Wonder Woman, nu mai vreau. Am 45 de ani. Pot să-mi permit să fiu jos, să fie rău, să am probleme, să mă bălăcesc în probleme. Pot să-mi permit tot. Îmi bag picioarele în ea de Wonder Woman. Și le-am scris colegilor un mesaj, le-am zis că nu mai pot până nu mă pun pe picioare să nu se mai bazeze pe mine. Și cam asta a fost, adică tot timpul m-am gândit așa, sunt femei care sunt victime și cărora li se întâmplă să fie violate sau bătute și sunt femei cărora nu li se întâmplă niciodată lucrul ăsta. Și aroganța asta presiunea asta pe mine pe care am pus-o tot timpul, asta m-a dus în foarte multe probleme ca să merg că pot. Până când I've lost it. Adică am fost programată cumva în copilărie să am chestia asta de winning și să bifez niște lucruri, că o să fiu valoroasă dacă le bifez. Și le-am bifat. Și mi-am dat seama că în fața copilului nu mai contează. Așa, a mai fost un moment foarte, foarte... Într-o seară băiețelul meu era bolnav și îl țineam în brațe și cântam puiul, nani, puiul mare. Și în momentul ăla am avut așa o revelație și mi-am dat seama că milioane de alte femei, miliarde de alte femei, așa ca mine, au ținut un băiețel în brațe și cântau nani, puiul mami și că toate lucrurile astea, de fapt, sunt poleială. Că de fapt căciulele de blan sunt poleiale, că mașinile străine sunt poleiale, că suntem absolut toate fix la fel, niște neveste, niște mame, niște femei speriate, niște femei vulnerabile. Și că singura diferență dintre mine și o femeie de la țară care a născut 2 copii este că poate eu am avut niște șanse mai mari în viață la un moment dat. Punct. În rest suntem toate la fel. Cu aceleași moduri de a gestiona lucrurile, cu frica noastră că bărbații nu ne iubesc, că nu ne bagă în seamă, că le facem noi pe toate. Cam asta a fost pentru mine anul ăsta.
m-a micșorat, m-a făcut micuță. Și mi-am dat seama că, de fapt, da, anul ăsta a fost lecția cea mai mare. Și nimic după aia n-a mai fost la fel.